Mi-am găsit foaia matriculă din liceu. La purtarul numai 10, cu excepția unui an în care am luat 9,50. M-am gândit, băi, de ce mi-a scăzut 1050 de puncte? Eu sunt un om foarte cu minte, mereu am fost și în liceu mai ales. Și după aia mi-am adus aminte că fumam în clasă cu încă 3 și a intrat diriginta dintr-o dată și a zis, bă, mai deschideți mă geamul la bagiilor. Și zic, stai puțin. Și am ținut o argumentație, doamna dirigintă, dumneavoastră realizați câtă muncă implică masturbarea la un tânăr? Minim 10 minute. Și din ce am înțeles și de la colegii mei, era de aproximativ 10 ori pe zi. 100 de minute de muncă pentru 30 de secunde de plăcere, că băiatul nu simte niciun fel de plăcere că se masturbează. Absolut deloc, e pur și simplu repetitiv, obositor, enervant. Adică de ce spuneți asta ca și cum n-am face nimic? Și nu i-a plăcut argumentul meu și mi-a scăzut 50 de puncte. Și am luat 9,50. Și 3 zile mai târziu m-am trezit cu un 10 la română în catalog și am zis, de unde? Păi mi-a zis doamna dirigintă de argumentul tău și da, e foarte bun argumentul. Dar tu ești un porc. Și mi-a zis 50 de puncte scăzută. Că fumezi în clasă. Nici măcar nu fumam droguri, era tutun. Școala românească. Ce să-i fac?